Sper că o să vă placă prezentarea din seara aceasta, pentru că pentru mine este așa ca o reamintire a tot ce s-a întâmplat în toată perioada asta de până acum, de când m-am înscris în doTERRA și până acum. Și acum că privesc așa în spate, am învățat foarte multe și încă mai am. Da. Așteptăm cu mare interes. Mulțumesc, mulțumesc. Bună, Hristos a înviat tuturor. Eu sunt Alexandra Buriană, pentru cei care mă vedeți acum pentru prima dată. În afară de faptul că sunt terapeut, masior și ghid holistic, ce este mai important, sunt o mămică asumată. O mămică care a început acum aproape 2 ani să folosesc uleiurile esențiale, doTERRA, pentru că despre asta vorbim noi, și am început să deschid ochii către o altă lume. Ceea ce mie mi se pare foarte interesant, pentru că în această perioadă eu am descoperit foarte multe informații care înainte probabil nu aș fi avut de unde să le iau, poate nu aș fi fost pregătită să le aflu. În schimb, pentru că totul se întâmplă cu un motiv, am intrat în această lume minunată, tocmai pentru fetița mea, pentru că ea avea pe atunci 4 luni și un picuț și de pe la o lună aveam probleme cu stomacelul, deci nu făcea treburile exact așa cum ar fi trebuit. Chiar dacă eram super foarte speriată și acum știu că nu a fost tocmai ceva foarte ok să fiu așa de impulsivă, să zic, și mergeam pe la toți medicii la care eram trimisă, ca până la sfârșit să nu am niciun rezultat. Și doTERRA a pășit așa în viața mea cu câteva picături de Zengest, care am ajutat-o pe fetița mea cu problemele digestive. Și de atunci suntem așa, într-o descoperire continuă, pentru că nu se oprește să ne uimească în fiecare zi și știu că cei care le folosesc zilnic știu despre ce vorbesc. În seara asta vorbim despre uleiurile esențiale și cum le puteți folosi pentru copii cu vârsta între 3 luni și 2 anișori. Și vreau să încep prin a vă spune că copiii noștri sunt oglinzile noastre. Sunt ceea ce noi reflectăm în afara noastră și nu numai. Pentru că, de exemplu, toate emoțiile noastre, tot stresul nostru, toate grijile noastre, le pasăm cumva lor. Pentru că ei, ca să ne ajute pe noi să ne ajute pe noi să depășim anumite situații mai încordate, mai grele, preiau aceste emoții de la noi. Și am întâlnit foarte multe mămici și încă întâlnesc mămici care nu înțeleg acest lucru sau nu vor să înțeleagă, nu vor să-și asume faptul că emoțiile lor îi afectează pe copiii lor. Starea părintelui, starea de sănătate a părintelui este definitorie și pentru cea a copilașului. Nu doar de când se nasc, ci și dinainte de asta. De asta, noi, ca părinți, suntem responsabili să avem grijă de noi, de emoțiile noastre, tocmai pentru a crea oameni de viitor, oameni care sunt capabili să depășească situații la rândul lor, situații care nu sunt tocmai bune. Și sper că
eu am făcut așa o mică introducere în ceea ce înseamnă emoțiile și cum îi afectează pe copiii noștri, pentru că o să găsiți foarte multe informații pe acest grup și nu numai. Întotdeauna să apelați la persoanele care v-au adus aici, să le puneți întrebări, pentru că ei sunt aici să vă ajute, sunt aici să vă facă cumva să înțelegeți că nu sunteți singuri. Și întotdeauna este foarte important să știți să cereți ajutor atunci când situația vă cere. Așa. O să încep prin a vă spune și puțin despre diluții. Și pentru copilașii sub 1 an trebuie să fim foarte precauți, pentru că noi trebuie să diluăm foarte mult uleiurile. Adică punem o picătură la 10 ml de ulei purtător. Însă dacă situația o cere, puteți pune chiar puțin mai mult, fără absolut nicio problemă, însă trebuie să o faceți asumat. Nu este ca la medic când mergeți și vă dă o anumită doză. Eu știu despre ce vorbesc pentru că am fost acolo. Eu, înainte să folosesc doTERRA, am fost la medici, tocmai cu situația Teodorei, și mă pasau de la un medicament la altul. Iar gradul de toxicitate care avea atunci fetița mea era destul de ridicat. Și când vă spun să vă asumați, este pentru că în momentul în care o să folosiți uleiuri esențiale, corpul vostru, al copilului, o să înceapă să elimine. Să elimine tot ce înseamnă toxine. La Teodora mea au început să-i apară pete pe tot corpul. Pete ca niște bubiți mici. Dar multe. Pentru că ea era în curs, în proces de detox, să scoată afară toate chimicalele care le luase până în momentul respectiv. Și știu foarte bine că sunt foarte multe mămici care se sperie când văd treaba asta. Se sperie dacă, aoleu, stai puțin, am pus prea mult, sau nu funcționează, sau dacă folosești un amestec pentru probleme de piele, problemele respective să se intensifice la început, tocmai pentru că ăsta este procesul. Așa funcționează uleiurile. Pentru a vedea rezultate, dumneavoastră nu trebuie decât să continuați aplicări dese, cantități mici de ulei, tocmai pentru a avea rezultatele pe care le așteptați. Și nu vă puteți aștepta să vedeți o minune. Gata, am aplicat uleiul, i-a trecut. Nu! Trebuie răbdare, trebuie dăruire și trebuie lucrat cu dumneavoastră, cu emoțiile dumneavoastră, pentru a realiza ce a dus la problema respectivă. Pentru că în momentul în care conștientizezi acest lucru, este foarte ușor și se rezolvă foarte repede o situație. Știu despre ce vorbesc pentru că am fost acolo. Așa, și o să încep cu cea mai banală problemă, ca să zic așa, colicii. Ce sunt colicii? Suferință a adultului, mai exact, stresul, grijile părintelui, al mămicii, pentru că mămica este cea mai importantă pentru bebeluș atunci, în primele luni. Tăticul e tătic. Însă, cu cât este mai supărată și mai îngrijorată mămica, și durerile acestea sunt mult mai intense. Ce puteți folosi? Prima dată lavandă sau moșețel roman. Fenicul chiar. Este foarte important să puneți o picătură din fiecare. Dacă vreți să folosiți două, de exemplu, 2 uleiuri. O picătură. Începeți cu o cantitate mică și creșteți în timp. Mai bine aplicați mai des. Așa, pentru că, mamă, ce vine să râd când văd poza asta, pentru că eu am intrat în lumea doTERRA cu Zengest, pentru că fetița mea avea constipații destul de
serioasă la momentul respectiv. Vreau să vă spun că conflictul care afectează colonul, intestinul, este un conflict de nedigerare. Nu putem să facem față psihic, noi ca părinți, de o anumită situație sau persoană. Iar eu, la momentul respectiv, aveam de toate, ca să zic așa, și primisem de la Sorina, prin care îi mulțumesc, 2 picături de Zengest în 10 ml de ulei purtător. Atât mi-a pus. Și am făcut masaj. O dată, a 2-a oară, a 3-a oară, fetița mea a mers normal, ca să zic așa, cu treaba normal. Și de atunci eu am continuat prima lună masaj în fiecare zi de 2-3 ori, pe burtic, în sensul acelor de ceasornic, și de momentul respectiv noi nu mai avem nici o problemă în ceea ce privește digestia. Absolut nicio problemă. Și fetița mea mănâncă de toate. La modul de toate. Când ieșim afară, pământ. Deci tot ce prinde, ea bagă în guriță. Pentru că este un copil care îi place să descoperi. Este un copil foarte curajos și mă bucur. Și îmi place foarte tare că nu este frică să încerce lucruri noi. Chiar dacă noi, ca părinți, ne este cumva frică, să zic așa, de anumite situații, că noi suntem învățați să credem că respectiva situație este bau-bau, însă este mult mai important să lăsăm copilul să descopere lumea. Doar așa va crește sănătos. Așa, pentru o temperatură mărită. Ce conflicte avem aici? Mă aflu într-o situație fără ieșire. Și am avut și noi astfel de situații la începuturi, când încă eram eu foarte speriată și luam asupra mea toate emoțiile celor din jurul meu și nu numai. Și fetița mea, ca să mă ajute, ce făcea? Prelua de la mine tot ce eu nu mai puteam duce, ca să zic așa. Și ce am folosit? Prima dată, cel mai mult ziua, mentă. După, seara, lavandă, tămâie, mușețel roman. Nu le foloseam strict într-o anumită ordine. Nu. Aveam uleiurile pe un dulăpior, nu mai spuneam soțului meu, te rog frumos, dă-mi lavanda. Puneam în mână 2 picături, puneam ulei purtător cât în capi și masam. După 10-15 minute, continuam iar cu masajul. Pentru că am avut situații în care, și asta a fost acum mult timp, am avut situații în care eram eu foarte speriată. Și ca să nu ajung eu cu ea la medic, deși fusesem înainte de câteva ori tocmai pentru temperatură și la medic nu i-au dat nimic, doamnă, este normal. Ok, normal, dar cât de normal să fie. Și mi-am asumat ceea ce am făcut, pentru că uleiurile esențiale sunt pure, iar în momentul în care știi să le aplici așa cum trebuie, eu o dădeam cel mai mult pe spate și pe tălpi, atunci nu aveți nimic de pierdut, doar experiență pe care o câștigați. Și acum cel mai mult îmi place să le aplic stratificat, pentru că intră fiecare ulei în piele și este mult mai benefic din punctul meu de vedere. Însă noi situații cu temperaturi și alte nebunii nu mai avem de mult și mă bucur pentru acest lucru. Noi în momentul de față folosim uleiurile preventiv. Pentru că am o sticluță, stai să vă arăt. Uite aici. Am o sticluță de 100 de ml, ceva în genul.
Și pun aici lavandă, mușețel sau balans, depinde ce mi spune instinctul meu. Și o masez în fiecare seară, înainte să o pun la somn și îi place foarte tare pentru că îmi cere mami ulei, ulei, ulei și eu sunt foarte mândră. Știu că este o doteristă minunată. Așa. O să vorbim puțin și despre situații neplăcute în ceea ce privește urechile. Și este vorba ori despre faptul că am vrut să auzim o veste sau o informație și nu am reușit sau a fost prea târziu, fie am auzit ceva ce nu ne-a convenit, nu ne-a plăcut. Eu am trecut prin situația asta exact o singură dată. Teodora știu sigur că se ținea de urechea dreaptă. Și știu de la ce. Și ce am folosit? Melaleuca și lavandă. Am pus foarte bine 10 ml de ulei purtător și am masat în afara urechii, pe coloană și pe tălpițe. Într-o zi și jumătate pot să zic că nu am mai avut de atunci nici o problemă în ceea ce privește urechiușile. Așa, tuse. Iar la tuse am o experiență foarte comică acum, dar la momentul respectiv nu a fost așa de interesantă, pentru că în momentul în care, după ce îți botezi copilul, știți că vine nașa cu nașul acasă să facă scăldătoare. Și este această tradiție minunată în care scoți copilașul de cap din apă. Eu m-am speriat așa de tare încât îmi venea să țip, să-mi lase copilul în pace. Pentru că ea fiind mititică, dacă se întâmplă ceva. Nu s-a întâmplat nimic, însă eu am rămas cu spaima respectivă și imediat după asta, eu nu am avut nimic, însă Teodora mea avea pe atunci o tuse urâtă, cu scurgeri, cu un năsuc înfundat, cu tot ce înseamnă. Și am folosit destul de des tămâie, melaleuca, lavandă și un gard. Câte 2 sau 3 picături 2 sau 3 uleiuri, câte o picătură din fiecare, tot așa, în 10 ml de ulei purtător. Și masam pieptul, spatele și pe tălpițe. Și în vreo săptămână, deși asta s-a întâmplat înainte să ajung eu la uleiuri, însă pentru mine era mult mai groaznică constipația decât nasul înfundat și tusea. Așa că după ce am văzut eu că am rezolvat partea digestivă, am zis, băi, hai să încercăm și partea asta. Și am citit ce înseamnă conflicte. Mi-am dat seama de unde a plecat totul. Și am început uleiala. Și dăm frumos uleit și în vreo săptămână, jumătate, să zic așa, aproape 2, în 2 săptămâni, să zic, încărcate, nu am mai avut nevoie de absolut nimic. Deși înainte îi dădeam siropeli și îi scoteam cușorii cu batista bebelușului, însă, din punctul meu de vedere acum, a fost o experiență foarte interesantă. Nu aș mai face așa ceva, nu aș mai folosi batista bebelușului. În schimb, aș lăsa totul să curgă de la sine și aș folosi uleiuri esențiale cu foarte mare încredere. Așa. Pentru un somn liniștit, ce trebuie să facem? Trebuie să ne eliberăm noi de tot stresul, de traume, de acele conflicte care nu ne lasă să dormim și la care ne gândim tot timpul. Trebuie noi să fim responsabili pentru ceea ce ni se întâmplă nouă
și să vorbim cu copilașii, fie că sunt treji, fie că dorm, și să le spunem că mami, problemele lui mami sunt ale lui mami, iar eu o să le rezolv fără absolut nicio implicație din partea ta. Te rog, nu preia asupra ta conflictele mele. Asta este ceea ce fac eu și în momentul de față cu Teodora, cât de des posibil, tocmai pentru a o ajuta pe ea. Pentru că problemele mele sunt ale mele. Și am folosit și folosesc balans, calmer, mușețel roman și nu numai. Tot timpul în masaj. Așa, asta este o altă situație cu pielea și petei roșii. Pentru că după ce am rezolvat acele bubiții de la început, eu a trebuit să încep munca când Teodora mea nu avea un an, cred că avea 9-10 luni, cam așa, când eu a trebuit să mă întorc la muncă. Și chiar dacă mă transferasem pitura de noapte ca să fiu ziua cu ea iar soțul seara, tot am trecut printr-o astfel de situație, printr-un conflict de separare, pentru că ea este fetița lui mămica și va fi fetița lui mămica oricând. S-a manifestat treaba asta prin niște pete foarte frumoase din cap până în picioare. Acum știu că era în faza de rezolvare, pentru că eu și atunci vorbeam cu ea și explicam că mami trebuie să meargă la muncă, tocmai pentru că este nevoie și de alte cele. Ea, că a înțeles că nu, asta cred că se cunoaște, pentru că în aproximativ 3 zile i-au dispărut toate petele. Deci nu mai avea nimic. Și am folosit tămâie, melaleuca, stratificat frumos, puțină lavandă pentru relaxare, pentru calm. Și am și vorbit cu ea. Am rezolvat la mine faptul că eu nu acceptasem faptul că trebuia să merg la muncă, pentru că îmi doream să stau mai mult timp cu ea acasă. Și în 3 zile pielea ei s-a curățat foarte, foarte frumos. Foarte multă lume mă trimitea la medic, însă eu îmi asum ceea ce fac. Sunt o mămică care își dorește ce este mai bun pentru copiii ei și știu că eu sunt cea care îi cunoaște cel mai bine. Așa, pentru situațiile când trebuie să mergem afară, la joacă, pentru situațiile când copilul cade, se lovește, se zgârie și alte minunății. Am întotdeauna pregătit un blend, 2-3, depinde, cu lavandă, melaleuca, tămâie, mușețel roman și balans. Nu toate în același blend, însă 2-3 chiar să fie la mine în caz de orice problemă, pentru că ei sunt copii și este mult mai bine să îi lăsăm să cadă, tocmai pentru a învăța să se și ridice. Este mult mai bine să îi învățăm că orice ar face, noi suntem alături de ei și îi încurajăm să facă boacăne, îi încurajăm să sară în bălțile cu apă, pentru că asta este sănătate. Și este mult mai important să descoperi lumea, să descoperi ce este și ce nu este serios. Și aici mă refer la căsături și alte alea, pentru că ei sunt copilași. Iar până la vârsta de 2 ani, cel puțin, sigur că da, noi trebuie să avem grijă de ei, însă în același timp trebuie să le lăsăm libertatea să descopere ceea ce se află în jurul lor și trebuie și noi să lucrăm cu noi, pentru că ai noștri copii cresc foarte repede
Și acum, dacă îi ții de mână, s-ar putea ca mai târziu să și fugă. Și când fuge, trebuie să avem la noi lavandă pentru situațiile de urgență. Sigur că da, până la vârsta de 2 ani încă sunt copilași mici, încă sunt așa, cu minciori, câteodată. Însă vor fi și situații în care, cum este aici Teodora mea, mai ia câte o trântă, însă ea nu plânge, ci râde. Așa. Și pentru că suntem părinți, pentru că și noi am fost copii la rândul nostru, trebuie să le dăm voie să fie fericiți așa cum sunt ei. Pentru că ei așa se vor descoperi pe ei înșiși, așa vor descoperi lumea. Noi trebuie să lucrăm cu noi și cu emoțiile noastre. Uleiurile sunt cea mai bună cale, din punctul meu de vedere, în ceea ce privește situațiile de urgență în care altădată ați fugi în altă parte. Însă, eu vă rog să le dați o șansă să descoperi ce este natura. Să vă dați vouă o șansă să vedeți că se poate și cu uleiuri esențiale, se poate când lucrezi cu tine, se poate când știi că tu și emoțiile tale sunt cele care îți influențează copiii. Și mi-ar plăcea să văd cât mai multe mămici care folosesc uleiurile esențiale pe copiii lor și nu numai, pentru că acești copii sunt cei care vor schimba lumea. Pentru că ei se nasc la timpul potrivit, la momentul potrivit, tocmai pentru că avem noi anumite lecții de învățat și nu numai, și ei la rândul lor. Haideți să-i ajutăm să descopere lumea. Haideți să-i ajutăm să crească sănătos. Eu am ajuns la sfârșit și aș vrea să vă mulțumesc pentru că este un seminar foarte emoționant așa un pic pentru mine, pentru că am trecut cu Teodora prin foarte multe situații care au fost și mai puțin plăcute și mai interesante, însă din toate am avut de învățat. Și absolut tot timpul am fost acolo pentru ea, chiar dacă țipa și trântea, pentru că sunt și astfel de situații. Ei preiau emoțiile noastre și noi trebuie să avem grijă de noi, în primul rând, tocmai ca ei să fie fericiți. Și acum vă rog să-mi adresați întrebări, pentru că eu sunt aici să vă răspund.